Mira stătea în camera medicilor și se uita la documentele care aparțineau anesterstului de la clinica unde lucra ca femeie de serviciu. Aceste notițe le făcuse Alisa, anesterstul principal, când o examinase pe Xenia, fetița de care avea grijă Mira. Toți cei care nu aveau altceva de făcut râdeau de țiganca femeie de serviciu, care era Mira. De ce ai luat asupra ta o astfel de povară? Crezi că îți vor plăti și ca îngrijitoare? O întrebau. Dar Mira nu băga în seamă aceste batjocuri. Era departe de medicină, dar Alisa nu îi plăcea deloc. Femeia emana un fel de negativitate. Mira simțea asta. Din proprie inițiativă, luase aceste notițe și se hotărâse să le arate prietenului ei. Operația copilului era programată pentru mâine. Doza asta de anestezie ar putea omori un elefant, dar rămite un copil, i-a răspuns prietenul Mirei. Mulțumesc că ai fost vigilentă. Pe Mira, la fel ca pe multe fete țigănci, părinții voiau să o mărite fără să o întrebe. Părinții au ales Mirele și erau convinși că fiica lor nu va merge niciodată împotriva voinței lor. Și asta era norocul ei că nu a fost măritată la 14 ani, ca multe altele, sau chiar la 12, ca verișoara ei. Mirei a fost permis să trăiască cu părinții până la 18 ani. Asta era foarte mult după standardele țigănești. Mulți deja o numeau pe la spateți fată bătrână. Dacă ar fi fost mai tânără, probabil și ea, ca acele găini fără minte, ar fi ascultat de părinți. Dar Mira deja gândea pentru ea însăși. A decis că nu se va întâmpla și gata. Mira a luat pe ascuns pașaportul și a fugit de acasă. Nu a luat nimic cu ea, doar bijuteriile pe care îi le dăduseră părinții. Mira le considera pe drept ale ei. Se gândea că le va vinde scump și va avea bani. Părinții ei nu erau săraci și lângă pașaport, în seiful tatălui, erau bani. Dar Mira nu voia să fie numită și hoțomancă. Oricum risca să devină o paria pentru tabăra ei, după ce refuzase să se mărite și își făcuse părinții de rușine. Dar nimeni nu voia să cumpere bijuteriile de la o țigancă. Nimeni nu credea că sunt ale ei. Toți credeau că, dacă e țigancă, înseamnă că le-a furat. A trebuit să ducă bijuteriile la un amanet. Chiar și acolo se uitau la ea cu suspiciune și i-au dat cel mai mic preț. Mira era supărată. De ce toți o tratau ca pe un rebut al societății? Nu făcuse nimănui nimic rău. Ea credea că, fugind de acasă, va începe o viață nouă. Că toate ușile îi se vor deschide. Dar ușile, dimpotrivă, se închideau una după alta. De fapt, se trânteau cu zgomot. Mira nu era primită nicăieri la muncă. A trebuit să rătăcească și chiar să cerșească. Banii obținuți din bijuterii s-au evaporat foarte repede. S-au scurs printre degete ca nisipul. Trebuia să aleagă, să se întoarcă acasă ca un câine bătut și să se mărite cu un bărbat pe care nu-l iubea, suportând toată viața reproșurile lui pentru fapta ei, sau să-și aranjeze cumva viața. Și, mai întâi de toate, Mira avea nevoie de un loc de muncă. Dar unde să o primească? Cine avea nevoie de ea? Ce putea să facă? Mira a încetat să meargă la școală imediat ce a ajuns la pubertate. Când au apărut acele zile pe care le are fiecare femeie. Așa că Mira a încetat să meargă la școală. După aceea, orice țigancă respectabilă nu ar trebui să iasă din casă. Cel puțin nu fără tată sau frate, sau fără mamă și încă câteva surori, de preferat mai mari. Și ce? Să meargă la școală cu tata? El nu avea altceva de făcut. Sau să stea în bancă cu mama și surorile. De aceea, fetele țigănci renunță de obicei de vreme la școală, dacă ajung vreodată acolo. Mira a avut noroc, a învățat să citească, să scrie și să socotească. Dar înțelegeți că asta este catastrofal de puțin pentru a obține un loc de muncă bun. Chiar și pentru a fi vânzătoare trebuie să înveți. Deci, te-ai gândi, stai în spatele teșghelei, iei banii de la oameni, le dai ce vor și nu uiți să dai restul.
Banii, acesta era mărul discordiei. Nimeni nu voia să o lase pe Mira să se apropie de bani. Stereotipul. Dacă e țigancă, înseamnă că va înșela, va ameți pe cineva. De parcă nu avea altceva de făcut. Și ce rămânea de făcut? Unde să meargă? Unde să se ducă? Pierdută în gândurile ei, Mira mergea prin oraș și nu a observat când a ieșit pe drum pe culoarea roșie a semaforului. Era absorbită de gânduri și nu a observat că la trecere era un semafor. Scrâșnet de frâne. Mira s-a întors. Chiar în fața ei frâna o mașină străină de culoare roșu aprins. S-a retras speriată și a căzut. Mașina nu a atins-o. Frânele erau bune. Într-o clipă, șoferul a sărit din mașină. Tânărul a alergat spre ea. Unde te duci? Ești nebună? Și dacă te-aș fi călcat? Striga șoferul. Poate că ar fi fost mai bine așa, răspunse Mira, ridicându-se și scuturându-și hainele. Poate pentru unii ar fi fost mai bine, dar eu nu am de gând să ajung la închisoare din cauza unor oameni ca tine. Am alte planuri pentru viața asta. Ar trebui să conduci mai atent și nimeni nu va ajunge la închisoare. Mira i-a răspuns. De fapt, nici măcar nu am depășit viteza. Dar dumneavoastră, doamnă, ați trecut pe roșu, pe trecerea de pietoni. Nu v-au învățat cum să traversați strada. Pe cine v-au învățat? Mira s-a agățat de cuvântul spus neglijent. I-a învățat din copilărie că cel mai bun mod de a te apăra este atacul. Ei bine, pe voi, adică pe oameni ca tine, bâlbâi băiatul. Oameni ca mine. Ce fel de oameni? Te referi la țigani? Da. Discriminare pe criterii etnice, așa deci. Mira l-a atacat pe băiat. Și ce, crezi că toți suntem proști și hoți, așa-i? Ai verificat buzunarele? Poate că deja ți-am furat ceva? Trebuie să merg la spital, spuse băiatul și începu să se retragă spre mașină. Nu asta am vrut să spun. Am vrut să spun doar fete neatenți. Și de ce trebuie să mergi la spital? Dintre noi doi, se pare că eu sunt victima. Se pare că eu am căzut pe asfalt. Mira și-a ridicat fusta și a arătat vânătaia de pe genunchi. Poate că eu ar trebui să merg la spital? Ei bine, atunci urcă-te, te duc la spital, ne este în drum. Spuse băiatul, zâmbind deja. Chiar trebuie să merg la spital, sunt medic. Chiar întârzi. Mira nici nu și-a dat seama dacă zâmbetul lui a hipnotizat-o sau privirea lui. Dar s-a urcat în mașina lui fără să spună nimic. Se mai vorbește despre hipnoza țigănească. Ce prostii! Se pare că acest băiat a hipnotizat-o pe Mira, nu invers. Mama ei ar fi văzut-o acum. Mira a avut un gând fulgerător, sau, Doamne ferește, tatăl ei. Se urcă în mașina unui străin. Singură. Nu, cu siguranță ceva nu este în regulă cu ea. Nici o țigancă nu și-ar permite așa ceva. Cu siguranță este o paria. Merită asta. Apropo, mă cheamă Nicu. Uneori chiar Nicu. S-a prezentat tânărul. Iar eu sunt Mira. Doar Mira, a spus ea. Ce nume interesant. Nu am mai întâlnit fete cu acest nume. Nicu a zâmbit din nou cu zâmbetul lui strălucitor. Un nume obișnuit țigănesc. A mormăit Mira. Fetele sunt adesea numite așa. Și bunica mea era Mira, și două verișoare de ale mele sunt tot Mira. Deci chiar ești țigancă? Am crezut că vii de la vreun carnaval sau de la o piesă de teatru pentru copii. Avem un teatru pentru copii nu departe. Actorii adesea umblă în costume în timpul repetițiilor sau în pauze. Nu vin de la teatru. Sunt o țigancă adevărată. Unde locuiești? Ei bine, momentan nicăieri.
I-a scăpat Mira. Așa, unde apuc? Ar trebui să-mi găsesc un loc de muncă. Dar nimeni nu mă angajează. Toți se feresc de țigani. Ah, deci asta e. Nicu s-a gândit. Atunci trebuie să mergi la spital. Pentru bolnavi psihic? Nu, la un spital obișnuit, la orice spital. Acolo mereu este nevoie de infirmiere. Și la noi la fel. Este o fluctuație mare de personal, înțelegi. Multă muncă, dar salariul mic. Dar cine mă va angaja pe mine ca infirmieră? Nu am studiat la universității medicale. Se vede, a glumit Nicu. Pentru a fi infirmieră nu ai nevoie de studii medicale. Infirmiera este ca o femeie de serviciu. Înțelegi, doar cu un spectru mai larg de responsabilități. Infirmierele nu doar spală podelele, ci și ajută pacienții. Îi ajută să se schimbe, să schimbe lenjeria, să hrănească pe cei care au nevoie. Duc tăvile și fac curățenie. Deci sunt femei de serviciu, așa? Întrebă Mira. Ei bine, da. Răspunse Nicu cumva nesigur. Și ce? Am spălat podelele acasă, cumva mă voi descurca și cu tăvile. Du-mă la spitalul tău. Asta da vorbă, asta da spirit. Nicu s-a bucurat. Mira i-a zâmbit înapoi. În biroul medicului șef, aerul condiționat funcționa uniform. Atmosfera era foarte plăcută, răcoroasă. Totuși, la fel ca în tot spitalul, mirosea a medicamente. Dar fără îndoială era mai bine decât mirosul de gunoi din subsol sau dintr-un pod abandonat. Mira stătea pe marginea scaunului și observa cum noul ei cunoscut, Nicu, iar mai recent Nicu, discuta cu medicul șef. Stăteau la fereastră și doar câteva frânturi de fraze ajungeau la ea, din care era clar că medicul șef al spitalului nu era încântat de ideea colegului tânăr de a o angaja pe Mira. Se simțea cumva stânjenită și incomodă. Mira nu-i plăcea să cauzeze neplăceri și probleme cuiva. Conversația celor doi bărbați a depășit o anumită limită. Ei încercau să nu ridice vocea, dar gesticulau deja de parcă se certau. Era evident că tânărul doctor își susținea punctul de vedere. Iar medicul șef nici nu se gândea să fie de acord cu el. Probabil că trebuie să-și cunoască locul, gândea Mira. Nu are soartă să lucreze în spital. Ea s-a ridicat timid de la locul ei de lângă ușă. Iertați-mă, vă rog, eu plec, a spus Mira nesigur. Bărbații parcă nu au auzit-o sau nu i-au acordat atenție. Ei deja discutau destul de animat. Eu plec, a spus Mira puțin mai tare. Nu trebuie să vă faceți griji. Fata a apucat de mânerul ușii când a auzit vocea lui Nicu. Nu pleci nicăieri, așează-te la loc. Nicu, vedeți? A spus medicul șef cu un ton destul de sarcastic. Fata înțelege și ea totul. La revedere, drăguță. Dar eu ți-am spus să stai. Nicu i-a ordonat literalmente și apoi s-a întors din nou către medicul șef. Nu aș vrea să vă reamintesc, Gheorghe. Apoi l-a atras pe doctorul în vârstă din nou la fereastră și, aplecându-se la urechea lui, i-a șoptit ceva cu pasiune. Gheorghe s-a schimbat la față, a înălbit puțin și și-a lăsat mâinile în jos. Apoi s-a apropiat de masă, a scos o foaie de hârtie și a pus-o pe masă, invitând-o pe Mira cu un gest. Scrieți cererea de angajare, a spus el obosit și încercând să nu o privească în ochi. Nicu își asumă responsabilitatea pentru tine, ca să spunem așa, pe ușă. Vei lucra ca infirmieră în secția lui. Sper că știi să scrii? Desigur că știu. Și am și pașaport, a răspuns Mira. Și te rog, nu veni la muncă în aceste costume tradiționale ale tale. Nu știu, inventează ceva. A spus medicul șef, a semnat cererea și a trimis-o pe Mira la Departamentul de Resurse Umane. Din acel moment, ea a fost oficial angajată.
Fericită, Mira a ieșit din spital. Pe fața ei strălucea un zâmbet. Va avea un loc de muncă. Nu, nu așa. Are un loc de muncă. Va fi cea mai bună femeie de serviciu din lume, pe care ți-o poți imagina. Doar o singură problemă. De unde să ia alte haine, în afară de fustele ei colorate? Și unde să doarmă? Nu putea să plece seara în subsol și să vină dimineața cu acel miros la muncă? Ei bine, cumva se vor rezolva și aceste probleme. Mașina roșie care stătea pe marginea drumului a claxonat. Mira nu a înțeles dacă era pentru ea sau nu. Din ea a ieșit Nicu și, zâmbind, i-a propus să se urce. Mergem să îndeplinim prima sarcină a medicului nostru șef de neuitat, a spus el. Care anume? Nu a înțeles Mira. Să-ți cumpărăm alte haine, a spus Nicu. Dar nu am bani, a protestat Mira. Trebuie măcar să primesc primul salariu. Ce? Tatălui ei va veni un infarct dacă mâine vede fustele tale în secție, a râs Nicu. Cui ei va veni un infarct? A întrebat Mira. Tatălui. Adică, Gheorghe, medicul nostru șef. Dar chiar nu am bani. Iar eu am, a zâmbit Nicu. Nu pot accepta asta. Oprește mașina. Părea chiar speriată. Dar ce este asta de fapt? Ce se întâmplă cu ea? A fugit de acasă? A anulat nunta? S-a urcat în mașină la un bărbat necunoscut? Iar acum el o va îmbrăca? Dumnezeule, nu! Cât de jos a căzut, gândea Mira. Ce te agiți așa? Nu-ți ofer 1.000.000. Ei bine, vom cumpăra niște blugi, o geacă, Adidas. Consider asta un avans. Iar când primești salariul, atunci îmi dai înapoi. Nu, blugi nu vreau. Mai bine atunci o fustă, dar să fie lungă. De obicei, fetele cer fuste mai scurte. Nicu a zâmbit. Noi nu putem. Și eu nu sunt o fată obișnuită. Apropo, voiam să te întreb, unde sunt părinții tăi? Cum ești tu de fapt? De unde vii? Nicu punea întrebări la care Mira nici ea nu știa cum să răspundă. Am fugit de acasă. Au vrut să mă mărite. În cele din urmă, a decis să răspundă. Așa că nu sunt de nicăieri și de nicăieri. Nici măcar nu am unde să dorm, dacă să fiu sinceră. Și dacă nu erai tu, probabil că în seara asta fie m-aș fi întors acasă, fie aș fi sărit de pe pod. Ceea ce, de fapt, pentru mine este același lucru. Au mers o vreme în tăcere. Și ce, astfel de lucruri se întâmplă? A întrebat în cele din urmă Nicu. În țara noastră, în secolul 21, părinții pot pur și simplu, împotriva voinței, să te mărite? Ce crezi? Mira chiar a zâmbit. La noi așa a fost de mii de ani. La noi altfel nu se poate. Părinții aleg mirele și mira sa, se înțeleg, organizează nunta, iar tinerii nici măcar nu sunt întrebați. Adesea îți vezi soțul sau soția pentru prima dată doar la nuntă. Și bine dacă jumătatea ta nu va fi bătrână sau urâtă. Ce viață, a spus Nicu. De aceea am fugit. Mama încă m-a miluit și nu m-a măritat până la 18 ani. Pe verișoara mea au măritat-o la 12. Probabil de aceea vă mărit așa de vreme, ca să nu fugă. În magazin au ales destul de repede haine pentru Mira. Nicu nu a insistat. Ea a ales singură. Ascultă, nu m-am gândit la asta. Probabil ți-e foame. Vrei să mănânci ceva? Mira a dat din cap. Pot să iau un hamburger? N-am încercat niciodată. Desigur. Au mers la McDonald's și au mâncat. Ei bine, unde mergem acum? A întrebat tânărul doctor. Nu știu. Mira a ridicat din umeri.
Soția ta nu se va supăra că petreci toată ziua cu mine aici. Nu, nu se va supăra. Pentru că nu am soție. Serios? Mira a arătat cu ochii spre inelul de aur de pe degetul lui Nicu. Ah, este al mamei. Îl port în amintirea ei. A murit cu mulți ani în urmă. În acel moment, ochii lui au devenit extrem de triști, ca ai unui copil care e pe punctul de a plânge. Amintirile l-au transportat rapid în acea dimineață întunecată de iarnă. A fost de mult, dar în memoria lui Nicu era ca și cum ar fi fost ieri. Era un băiețel de vreo 10, poate 11 ani. Toată noaptea a stat cu bunica la fereastră, uitându-se în curtea întunecată, așteptând să apară silueta tatălui de după colț. Nicu îl aștepta pe tatăl său de la muncă. Tatăl său era doctor. Nicu avea de ce să fie mândru. Mama și bunica îi spuneau mereu că trebuie să ia exemplu de la tatăl său. Nicu, e târziu deja, trebuie să te culci, vei afla totul mâine, spunea bunica. Nu, voi aștepta, răspundea băiatul, uitându-se pe fereastră. Autobuzele nu mai circulă. Poate că tatăl tău nu va veni azi. Poate va rămâne la spital cu mama, încerca bunica să-l convingă. Nu, a promis că va veni imediat ce se termină operația ei. Poate că va veni cu taxiul? Protesta băiatul și nu se îndepărta de fereastră. Bunica, desigur, stătea cu el. Cum ar fi putut să-și lase nepotul singur? În cețurile timpurii ale dimineții, când totul în jur devine magic de albastru, un ultramarin strălucitor, o siluetă întunecată a apărut de după colț. Un bărbat mergea încet, ca și cum ar măsura fiecare pas, fiecare mișcare. Tată! A strigat Nicu și a alergat spre ușă. O, Doamne! S-a încinat bunica adormită și s-a grăbit spre ușă după nepot. Tatăl stătea în pragul apartamentului său și se uita tăcut la fiul său. Uite cât de repede a crescut, gândea tatăl. Părea că doar ieri l-a adus acasă de la maternitate, iar acum stă în fața mea aproape de înălțimea mea și mă privește cu o privire cercetătoare. Cum să-i spun? Tată, ce s-a întâmplat cu mama? A strigat Nicu. Mama nu mai este, a spus tatăl, punându-i mâna pe umăr. Iartă-mă, fiule. El a vrut să-și îmbrățișeze fiul, dar Nicu s-a smuls și a fugit în camera sa. Nu, nu, nu poate fi. Urăsc! Striga băiatul. Tatăl s-a prăbușit aproape fără putere pe podea și și-a întins picioarele în fața lui. Lacrimile îi curgeau pe obraj și picurau pe palton. Se uita la mâinile lui, le scutura și repeta doar că nu a putut face nimic. Nimic. Cu o zi înainte, mama lui Nicu fusese implicată într-un accident. Tatăl era împotriva faptului ca ea să conducă singură. Nici măcar nu voia să cumpere o mașină. Nu trăim sărăcăcios, spunea el. Mergi cu taxiul. El însuși nu știa să conducă și nici nu voia să învețe. Dar soția lui era altfel. Curajoasă, îndrăzneață. Ea voia o mașină. A luat permisul de conducere din prima încercare. Și soțul a cedat. Au cumpărat o mașină mică străină. În cele din urmă, s-a întâmplat ceea ce el se temea. Soția conducea ca și cum ar fi avut Schumacher în familie. Nu avea experiență. Era iarnă, gheață. S-a întâmplat ce s-a întâmplat. Nimeni nu s-a încumetat să o opereze, pentru că era inutil. Se putea doar să-i ușureze suferințele cu medicamente. Nu și-a revenit niciodată în simțiri, nici măcar să-și a rămas bun. Atunci el a preluat operația. Ea a murit în timpul operației. Inima nu a rezistat. Apoi au fost înmormântările. Un eveniment greu pentru orice familie. Abia mai târziu Nicu a aflat că tatăl său a făcut operația mamei. A fost o lovitură grea pentru băiat. A început să-și învinovățească tatăl pentru tot.
Pentru că i-a permis mamei să ia permisul de conducere. Pentru că a cumpărat acea mașină blestemată. Pentru că el însuși a făcut operația. Adolescența este deja o perioadă foarte dificilă. Și aici, pe deasupra, o asemenea tragedie. Apoi a apărut Iulia. Iulia, ca să fim preciși. Tatăl i-a cerut să o numească așa. Ea era mai tânără decât mama și mult mai tânără decât tatăl. Nicu avea atunci 16 ani. Fără nicio intare, se uita la noua soție a tatălui său. Desigur, nu voia nimic de la ea. Totul era din gelozie, din răzbunare și doar pentru a-l enerva pe tatăl său. Cu prietenii lui, discuta adesea despre mama vitregă. Dacă nu ar fi fost tata, aș fi încercat și eu, râdea Nicu. Iulia era într-adevăr frumoasă. La inițiativa lui Nicu, toți prietenii lui începeau să fluiere când ea trecea prin curte. De fapt, Iulia era o femeie bună. Avea suficient tact și sensibilitate să ignore toate acestea și să nu facă tragedii și scandaluri. Ea înțelegea că nu va putea niciodată să înlocuiască mama băiatului și nici nu încerca să facă asta. Și apoi s-a născut Xenia. S-a întâmplat că atunci când Iuliei i-au început contracțiile, ea și Nicu erau singuri acasă. Era primul ei copil. S-a speriat foarte tare. Băiatul a chemat ambulanța și a ajutat-o să coboare scările. Acest eveniment i-a apropiat cumva. Ea nu a devenit mamă pentru Nicu și el deja cumva se maturizase. Înțelegea ce și cum, și că, de fapt, Iulia îl salvase pe tatăl său de la singurătate. Cine știe, poate că ar fi ajuns un alcoolic. După moartea mamei, avea o astfel de tendință. Nicu deja înțelegea că Iulia nu era vinovată de moartea mamei. Ea și tatăl lui se cunoscuseră mult mai târziu. Aproape 6 ani fusese singur. Xenia era un copil amuzant și drăgălaș, toți o adorau. Și toată dragostea și dorul neconsumat de mamă Nicu l-a investit atunci în sora lui. Așa cum promisese, a urmat pașii tatălui său și a intrat la medicină. Așa a devenit Nicu medic. Nu a reușit niciodată să vândă mașina mamei. A obținut permisul și a condus-o el însuși. Dar înainte de a se urca pentru prima dată la volan, Nicu a jurat tatălui său și bunicii la mormântul mamei că va conduce doar respectând regulile. Mașina a fost reparată, așa a devenit proprietarul unei mașini străine roșii. Îi plăcea. Deci, ce facem cu cazarea? A întrebat Nicu, murind de curiozitate. Eu nu am nimic. Ea s-a uitat în jur. Voi găsi cel mai apropiat subsol deschis, apoi voi primi salariul și voi închiria o cameră. Aș putea să te invit la mine acasă. Aș putea să te duc la cabană. Dar sunt aproape sigur că nu vei accepta. Așa că hai să-ți închiriem un hostel. Nu este scump, te avertizez dinainte. Și îmi vei da banii înapoi când vei putea. Nu pot face asta. Mira a dat din cap. Nu este potrivit. Și este potrivit să dormi în subsol? Și apoi să mergi la muncă și să miroși urât? A întrebat el sever. Ce pierzi? Îți împrumut doar bani, pe care îi vei returna. Prietenii așa fac întotdeauna. Suntem prieteni. Mira a dat din cap. Acum avea un loc de muncă și un fel de locuință. Chiar dacă temporar, în sfârșit putea dormi în condiții normale, nu printre boschetari, în mizerie și murdărie. De cât timp nu mai dormise pe un pat normal și nu se mai spălase într-un duș normal. În general, Mirei îi plăcea munca la clinică. Desigur, nu era munca visurilor ei. Dar își dădea seama că, cu datele ei inițiale, era foarte greu să aspire la mai mult. Și că nu va deveni niciodată proprietara clinicii. Nici măcar nu visa la asta. Mira ar fi mers cu plăcere să studieze medicina, dar nici asta nu ar fi reușit. Nu avea diplomă de absolvire a școlii. Ei bine, oftă fata,
Adormind seara, nu-mi rămâne decât să găsesc un soț bogat, proprietar al unei clinici similare, și să devin stăpâna ei. Mira zâmbea în acel moment. Ce vis nerealizabil! Uite ce și-a imaginat. Se amuza de ea însăși. Dar visele nu erau interzise. Interesant, se gândi odată Mira, cine este proprietarul acelei clinici în care lucra? Evident nu era o instituție de stat. Fusese în spitale municipale. Acolo pereții erau de cojiți, vopseaua cădea pentru că era aplicată odată la 5 ani peste stratul vechi, fără a curăța crăpăturile cu șpaclul. Paturi vechi și jalnice, noptiere fără uși, tristețe și neglijență. Aici totul era curat, nou, în camere era renovat, iar în saloane totul era de ultimă generație în tehnică medicală. Mira întrebase colegii, cine este proprietarul clinicii? Dar nimeni nu știa nimic. Părea că proprietarul era un fel de agent secret sau se ascundea de cineva. Pur și simplu un fel de domnul X, nu, să nu credeți că Mira voia să-l cucerească pe acest om, să-l facă să se căsătorească cu ea și toate celelalte. Era doar o curiozitate. Un interes pur copilăresc. Îl cunoștea pe directorul medical și chiar îl respecta. Îi era încă uimitor cum de Nicu vorbea atât de îndrăzneț cu el și cum l-a convins să o angajeze. Mira cunoștea aproape tot personalul, dar pe proprietar nu. Și se pare că nimeni nu-l cunoștea și, mai mult, toți se temeau de el. Chiar și Nicu zâmbise ciudat când l-a întrebat despre asta și nu a spus nimic. Doar a schimbat subiectul conversației. Ce organizație secretă era acest spital în care lucra? Mira încerca să muncească din greu. Nu voia să-l dezamăgească pe Nicu. Directorul medical spusese că ea era acum responsabilitatea lui. Acum Mira îl numea doar pe nume și patronimic, ca să nu-l numească accidental pe nume la muncă în fața subordonaților. Nicu era chirurg. Tocmai terminase recent rezidențiatul și se angajase la această clinică cu jumătate de an înainte de a o cunoaște pe Mira. Prietenia e prietenie, dar relațiile de afaceri erau altceva. Banii pentru haine i-a returnat lui cu primul salariu. Dar Nicu a refuzat să ia. Să fie cadoul meu pentru tine, a spus el. Știam eu, nu trebuia să iau, s-a indignat Mira. Da, nu trebuia. Dar acum e prea târziu. Ei bine, nu pot face un cadou prietenului meu? De ce nu? Te felicit pentru începutul activității tale de muncă. Acum Mira economisea bani pentru a-i returna pentru hostelul pe care l-a plătit Nicu. Dar bănuia că nici aceștia nu îi va lua. Va inventa și pentru asta un motiv. Dar tot trebuie să încerce. Oricum, e bine să ai prieteni. Ai cu cine să vorbești și să-ți împărtășești grijile. Acasă nu avea prieteni. De când a crescut, aproape că nu ieșea fără însoțitor. Nu era lăsată să se plimbe, iar acasă nu avea cu cine să se împrietenească. Mama doar îi spunea ce poate și ce nu poate face. Să meargă acolo, să nu meargă dincolo. Iar frații și surorile nu erau buni prieteni. Orice le spunea, imediat spuneau mamei. Așa că Mirei îi plăcea să fie prietenă cu Nicu. La muncă se prefăceau că aproape nu se cunosc. Dar după muncă se vedeau destul de des. Într-o zi, Nicu a venit la ea foarte trist, mai degrabă deprimat. Acum Mira închiria o cameră mică într-un apartament comunal. Acolo nu erau nici măcar condițiile pe care le avea în hostel, dar era aproape de spital. Nicu venea la ea în timpul liber. Fie mergeau în natură, fie stăteau pur și simplu aici, în curte, pe o bancă sub un copac umbros și pur și simplu discutau despre viață. Ce s-a întâmplat cu tine? A întrebat Mira. În familia noastră a avut loc o tragedie. Poate că un timp nu ne vom vedea. Am venit doar să-ți spun ca să nu crezi că am dispărut. Nu e că nu vreau să vorbesc, ci că nu voi putea. Ce s-a întâmplat? A întrebat Mira.
Nu o să crezi. Știi, se spune că nu poți intra de 2 ori în aceeași apă. Sau că un proiectil nu lovește de 2 ori în același loc. Ei bine, lovește. Mama mea vitregă și fiica ei au avut un accident de mașină. Au avut un accident. Tatăl meu literalmente își pierde mințile. Își pierde a doua soție într-un accident de mașină. Dar nu asta e problema. Viața Xeniei este în pericol. Acum o transferă la clinica noastră. Voi fi alături de ea. Desigur, despre ce vorbim. Și eu pot ajuta. Dacă vrei, voi face de gardă noaptea. Ar fi grozav. Acum e cu ea tatăl meu, dar e deja aproape epuizat. Mira s-a pregătit repede și au plecat la spital. Când a intrat în salon, a rămas aproape fără cuvinte. Lângă patul fetiței stătea nimeni altul decât medicul lor șef, Gork. Așa deci, de aceea Nicu îl numeați tata. Acest om era de fapt tatăl lui Nicu. Ah, într-adevăr, cum de nu și-a dat seama imediat. Nicu. Așa deci, așa a reușit să-l convingă să o angajeze. Vă voi înlocui, dacă permiteți, a spus Mira. Bărbatul s-a întors. Fața lui era fără expresie. Ochii păreau goi. Fața îi se făcuse parcă cenușie. Doar a dat din cap și a ieșit din salon. Mira a rămas cu fetița. Era surprinzător de asemănătoare cu Nicu, deși aveau mame diferite. Mira înțelegea că Nicu pur și simplu nu voia să facă public faptul că lucrează în clinica unde tatăl său este medicul șef. Ea nu l-a întrebat cum s-a întâmplat asta. Era evident și fără întrebări. Probleme la angajare. Probabil, Nicu înțelegea cât de greu este să găsești un loc de muncă, mai ales când ești tânăr. Sau poate că chiar tatăl său i-a cerut să nu divulge acest secret, pentru ca Nicu să nu fie tratat cu prejudecăți. Atunci, când stătea în biroul medicului șef, probabil Nicu i-a șoptit tatălui său că va spune tuturor că este fiul lui, dacă nu o angajează pe Mira. În orice caz, acum Mira știa secretul și era un fel de păstrătoare a acestuia. Nu era genul de persoană care să vorbească în stânga și în dreapta. În timp ce se făceau pregătirile pentru înmormântare, Mira a stat în salon cu Xenia, sora lui Nicu. Nimeni nu știe dacă o persoană în această stare aude ce se întâmplă în jurul ei sau nu. Unii spun că da. Mira o ținea de mână și o liniștea. Vorbea cu Xenia, îi spunea diferite povești țigănești pe care le auzise în copilărie de la bunica ei. Fetița era în comă și urma să fie operată. Între timp, o pregăteau pentru asta. Se făceau diferite analize. De câteva ori a venit anestezista Alisa. De fapt, toți anesteziștii sunt puțin ciudați, dar aceasta era deosebit de ciudată. Alisa era singura persoană cu care Mira nu reușea să se înțeleagă deloc în clinică. Mira o saluta pe femeie, dar aceasta doar se prefăcea că nu o observă, ca și cum nu ar fi existat deloc. Ei bine, cum se spune, cu forța nu poți face pe cineva să te placă. Mira continua să o salute când se întâlneau, dar nu aștepta neapărat o reacție în schimb. De data aceasta, femeile au fost pur și simplu obligate să fie una lângă cealaltă. Alisa o examina pe Xenia, iar Mira stătea în salonul ei. A fost singura dată când Mira a avut ocazia să o observe mai atent pe această femeie. Sub un strat gros de machiaj, ea încerca să ascundă ridurile de pe față. Părul decolorat îi adăuga ani în plus, făcând-o blondă. Prin clinică circulau zvonuri că Alisa era fără speranță îndrăgostită de Gheorghe, medicul șef. Dar soarta nu-i zâmbea deloc. Ce nu a încercat ea pentru a-i atrage atenția asupra ei? Mai ales după moartea primei lui soții. Aproape 5 ani, Alisa se agăța literalmente de Gheorghe, dar totul a fost în zadar. Apoi el a cunoscut-o pe a doua soție. Și acum o asemenea tragedie. De 2 ori văduv.
Doar cei leneși nu vorbeau despre faptul că neuitata lor Alisa se va activa cu siguranță și de data aceasta. De aceea Mira dorea să o observe mai de aproape pe această femeie. Pur și simplu voia să înțeleagă dacă există ceva în această femeie care ar putea să-l atragă pe tatăl lui Nicu. Totuși, intuiția țigănească a Mirei se manifesta uneori. Nu-i plăcea această femeie. Deloc nu-i plăcea. Avea o privire grea, de parcă ar fi fost o persoană bolnavă psihic. Când o persoană este sănătoasă la exterior, dar sufletul său este bolnav, acest lucru se reflectă în primul rând în privire. Mira observa și simțea asta des. Anestersta făcea niște notițe pe foaia ei în timp ce o examina pe Xenia. Mira a decis că nu ar strica să-i arate aceste notițe lui Nicu. Ea era departe de medicină, dar avea încredere în intuiția ei. Târziu seara, Mira s-a strecurat în sala de rezidență și a luat notițele Anestenstei. Ce părere ai despre asta? L-a întrebat pe Nicu. De unde ai luat asta? A întrebat el. Mira a povestit ale cui sunt notițele și la cine se referă. Ei bine, este calculul anesteziei ținând cont de parametrii pacientului. Nicu a privit atent. Dar naibii, doza este ca pentru un elefant. Ei bine, dacă nu pentru un elefant, atunci cel puțin pentru un bărbat sănătos de 120 de kilograme. Și în niciun caz pentru un copil. Operația era programată pentru mâine. Nu mai era timp pentru clarificări. Va trebui să o prindem pe Alisa în flagrant chiar în timpul operației, a spus Nicu. Dimineața, în clinică era agitație. Pe Alisa au scos-o polițiștii în cătușe direct din sala de operație. La ușă stătea medicul șef, tatăl Xeniei. El o privea cu reproș pe angajata sa, care aproape că i-a luat viața fiicei lui. Dacă nu ar fi fost vigilența Mirei. Trecând pe lângă el, Alisa a căzut în genunchi, în ciuda faptului că un polițist o ținea de antebraț. Gheorghe, Gheorghe, te iubesc! Striga Alisa. Dar ce legătură are fiica mea cu asta? A întrebat el. Cum altfel ai fi acordat atenție la mine? Spunea femeia, în timp ce era târâtă literalmente de polițiști. Avea o logică ciudată. La interogatorii, ea a mărturisit că era îndrăgostită de Gheorghe de mulți ani. Și oricât s-ar fi străduit, el nici măcar nu se uita în direcția ei. De mult, când îi murise prima soție, Alisa voia să-l ajute. Voia să-i aline durerea și să devină a doua mamă pentru fiul lui. Știa secretul tatălui și fiului și nu spunea nimănui despre asta. Dar Gheorghe și-a găsit alinarea pe fundul paharului. Alisa era foarte supărată pe el pentru asta. Apoi în viața lui a apărut Iulia. Alisa era nedumerită. De ce? Cum? Cum s-a putut întâmpla că el a acordat atenție unei tinere prostănace și nu a venit la ea? Atunci în mintea ei s-a născut un plan. Accidentul în care au fost implicate Iulia și Xenia a fost orchestrat de Alisa. Ea calcula că, pierzându-și și soția și fiica, Gheorghe în durerea lui va acorda în sfârșit atenție la ea. Dar, spre regretul ei, fetița a supraviețuit. Atunci ea a decis să ducă treaba până la capăt în timpul operației. Pe scurt, ea a fost examinată și instanța a declarat-o iresponsabilă. Alisa a fost trimisă la tratament forțat într-o clinică de psihiatrie. Cazul era destul de avansat, așa că va ieși de acolo foarte târziu, dacă va ieși vreodată. Operația Xeniei a decurs bine, iar după ea fetița și-a revenit. Și atunci s-a descoperit că ea auzise aproape totul în timp ce se afla în stare precomatoasă. Cel puțin vocea Mirei o auzise clar și auzise poveștile pe care îi le spunea. Xenia credea că este îngerul ei păzitor care o distrează. Așa și este, i-a spus Nicu surorii. Mira este îngerul tău păzitor. Ea te-a salvat de vrăjitoarea rea care voia să te omoare în timpul operației. Dacă nu ar fi fost Mira, nu ai fi fost cu noi. Xenia se recupera destul de repede. Îi era dor de mama ei,
iar Mira era aproape tot timpul lângă ea. Nicu se ocupa de tatăl lui. Îi era greu să conștientizeze și să treacă peste pierderea celei de-a doua soții. Mulți dintre cei care nu înțelegeau ce se întâmplă cu adevărat chiar râdeau de Mira. Ești proastă, îi spuneau ei. Crezi că vei fi plătită pentru asta? Dar Mira nu voia să reacționeze la aceste remarci. Ea nu știa cum să le explice oamenilor că nu face asta pentru bani, ci pur și simplu pentru că era milă de fetița mică, care rămăsese fără mamă. Pur și simplu pentru că avea respect pentru Gheorghe, care a avut încredere în ea, chiar și la cererea fiului său. Și pur și simplu pentru că îi plăcea de Nicu. Și da, Mira de mult nu-l mai privea ca pe un prieten. Doar încerca să nu arate asta și să țină totul în ea. Poate că, la fel ca Alisa, speri că Nicu te va lua de soție. Continua să audă Mira batjocuri. Dar el are soție. Ești oarbă? Nu vezi inelul de pe mâna lui? Acum, după povestea cu Alisa, nu mai era un secret pentru nimeni că Nicu era fiul directorului clinicii. Și pe această temă circulau multe zvonuri. Se spunea că tatăl său l-a plasat pe fiul său într-un loc călduț. Și toate consecințele de rigoare. În timpul înmormântării Iuliei și pentru o vreme după aceea, Gheorghe, bineînțeles, nu a venit la muncă. Și asta a generat noi zvonuri în clinică. Se spunea că în curând va fi schimbat directorul clinicii. Oare va tolera patronul atâtea absențe, chiar și de la director? Și a venit acea zi fericită când Xenia a fost externată din spital. Nicu a insistat ca Mira să meargă cu ei acasă, să sărbătorească acest eveniment. Pentru că, dacă nu ar fi fost ea, acum nu ar fi avut o sărbătoare, ci poate o a doua înmormântare, sau chiar a treia. Tatăl său cu greu ar fi suportat pierderea șaficei. Uite, tată, a spus Nicu, intrând în casă. Îți prezint salvatoarea Xeniei noastre. Desigur, o cunoști. Îți amintești cum nu voiai să o angajezi. Gheorghe nu a spus nimic, ci doar s-a așezat în genunchi în fața Mirei. Ea s-a grăbit să-l ridice. Toți s-au agitat. Știu cum să-ți mulțumesc, a spus Gheorghe. Nu cred că mă voi recupera complet după înmormântarea celei de-a doua soții. Probabil că e timpul să mă pensionez. Vineri, la clinică, s-a anunțat că luni va avea loc o adunare generală în sala mare de spectacole. Toți, cu excepția medicilor și asistentelor de serviciu, erau obligați să participe, chiar și cei aflați în concediu. Pe scenă, în fața angajaților, a ieșit însuși Gheorghe. Stimații colegi, astăzi v-am adunat pe toți pentru a vă anunța că mă pensionez. Nu este un secret pentru nimeni ce evenimente tragice s-au întâmplat în familia mea în ultima vreme. Vreau să vă prezint noul director al clinicii noastre. Pe binecunoscutul Nicu. Totodată, fiul meu. Vă rog să-l primiți cu căldură. Pe scenă a ieșit Nicu și s-a așezat la dreapta tatălui său. Și, de asemenea, vreau să vă prezint pe unul dintre noi proprietari ai clinicii noastre. Sunteți, de asemenea, familiarizați cu această persoană, a anunțat Gheorghe. În sală s-a auzit un murmur ușor. Pe scenă a ieșit Mira. În sala de spectacole s-a lăsat o liniște mormântală. Doar ieri râdeau de ea și făceau glume. Iar astăzi? Ea este proprietara clinicii? Ce întorsătură! O țigancă semi-analfabetă a devenit proprietara spitalului? Uimitor! Când primul șoc a trecut, cineva din sală a întrebat, dar cine este celălalt proprietar? Ați spus că este unul dintre. Celălalt proprietar este Nicu, fiul meu. Am împărțit activele între ei în mod egal, 50-50, a spus Gheorghe. Și abia acum toți au înțeles cine a fost, de fapt, proprietarul clinicii în toți acești ani. Înnobilabilul lor director, Gheorghe. Și da, nu uitați să arătați bine la nuntă.
Invit toți angajații, a spus fostul director. Fiul meu i-a făcut Mirei o propunere. Astfel, Mira și-a găsit nu doar locul în viață, ci și dragostea.